Cred că toți ați văzut în ultimul timp acele titluri pe social media: ce rase de câini să nu ți iei niciodată, care sunt cele mai bune rase pentru copii, care sunt cele mai bune rase pentru pază și așa mai departe. Aș vrea să înțelegem că există și tipuri de content făcut special ca să atragă atenția și să primească like-uri și așa mai departe, din care nu ne luăm neapărat informații utile. Pentru că a spune că toți căței dintr-o rasă sunt la fel e cam ca și cum a spune că toți chinezii știu Kung Fu. De altfel, doi pui de câine care au aceiași părinți poate să fie la fel de diferiți ca doi copii care au aceiași părinți. Bineînțeles că există și caracteristici comune de rasă și există chiar unele dintre ele pe care trebuie să le luăm în considerare în momentul în care vrem să ne luăm un cățel, cum ar fi, de exemplu, lifespan sau durata medie de viață, pentru că diferă de la rasă la rasă. Felul în care arată cățelul, pentru că trebuie să luăm în considerare și preferințele noastre vis-a-vis de asta, dacă vrem un cățel cu păr scurt sau lung, care să aibă o anumită conformație sau alta și așa mai departe. Însă, dacă vrem să alegem un cățel care să fie destinat unui scop, nu este suficient să ne luăm doar după apartenența la rasă. Pentru că, de exemplu, eu pot să vreau un câine de pază și să-mi placă dobermanii. Dar nu e suficient să-mi iau orice doberman, eventual să-l comand și pe internet. Pentru că pot să am surpriza că l-aduc acasă și el nu e bun de pază, nu știe să facă asta. Sau pot să vreau să-mi iau un golden retriever pentru copii, un câine care să fie jucăuș, exuberant, agitat și așa mai departe, și să dau de unul care să fie agresiv sau fricos și să nu vrea să iasă afară și să facă mai nimic din lucrurile pe care le-am citit eu pe net că le-ar face un golden retriever. E foarte important în momentul în care ne luăm un cățel să-l testăm, să verificăm dacă acel individ în sine ni se potrivește nouă, dacă acel individ în sine se pretează pentru ceea ce vrem noi să facem cu el și așa mai departe. După care, bineînțeles, mai trebuie să vedem ce facem și când luăm cățelul acasă, pentru că eu pot să-mi iau un pui de câine perfect ok și echilibrat de la canisă și în urma interacțiunii cu mine stăpân să ajungă să aibă niște probleme de comportament. Fie pentru că nu-l scot suficient afară sau nu-i acord suficient timp sau nu-i consum suficient energia sau îl răsfăț excesiv sau am făcut niște greșeli în educație sau și mai rău nu l-am educat deloc. Pentru că la fel ca și la oameni, comportamentul unui cățel este dat atât de factori de genetici, adică de ce a primit de la mama, tata și așa mai departe, și de factori de mediu, dar și de educație. Așa că nu este ok să generalizăm și întotdeauna trebuie să testăm cățelul atunci când îl luăm. Eu sunt Ioana Mihai, sunt instructor de dresaj. Nu uita să dai click și subscribe dacă vrei să mai primești videouri despre căței, iar dacă ai întrebări, le poți adresa în secțiunea de comentarii.